Manaulataulareu, Itanareu, Evaluação Fancy Shua, Fet Pirelena, Fet Tibe, Ayaia, Fet Tibe, Te, Nyan Madagascar, Win, Vafmanga, Nina, Vanetia, andava até a França, até a França. Misfet cu ane cliși sub power se mantin în Paris în mantidle. Te misfet la mea cam ni pudo, te nania, te întarche la te întarche la macua, te misfet tice, stantitcu. Te misi vite pe te mano sara mangianta olci chiare cearecea, te am atualul este am neriva, misi arrange na wațica kizi, sa nu ia wetland sa ne kizia, ba na arrange na refam na riva. Tice nat ce kai na ran le tice velot nu ne so de manaftuinul te sai te leia. Eva mi sacava în faza mea, și mi sacava se lan na răuani. Anzi șuamițele este manov na rău te sau a rezervațion le numero 1 toate video au am le pe rogoiu te seia te uit cu nare saua itiera na cream le pala canto am niwan rua inaniza eva manau repetition au am batio te uit cu naroa itiera saro mano repetition ba sina patenkere sao no usnaro ati am tanda pana karena tir saro mano repetition sao san tanda pana karene teleiza ria bane ria fasana ria tram fasana. Na hora no dia mata na rona mtado vel. San vel la música, vela vel la música para casa. Para buena ta buena re. Está comiche. Salie. Awana tianaza na awana kuku falbea mai tanareu. Te fal mai tanaku sai. Iga mun fal mai tanaki falbe da orse mai tana. Inamusan misunkeli. Karena. Misunkeli sehingga pas lagi tanah saja yang defensif. Sangala mitang saya tanula na mga na rewe. De 6 anos stumbrile sabe că uită rău am ni la advenții și mă cam putte mea cam pira maru pe ante mea cam nu veva nu ca ochiu să vă pe lumea ta ore n-am mai de la pala carene.